Salutare bine și bine ați venit la un nou episod de Minecraft. Foarte tare greu să mai mișc aici. Păi frate, chestia e că azi am încercat să filmez de 23 de ori. Ba mă sună unul, ba întreabă pe afară, ba chestia asta. Foarte enervant. Care dacă ar fi la voi, v-ar scrie la cap. Deci nu vreau să îmi închipui momentan, era pe acolo. Dar în fine, o să pun puțin la mină. Totuși, hai să luăm căturile astea de sus. E normal, mă chemează start. Cum puii mi să meargă? Am făcut o pădrea mică aici. Din vina aia, probabil. Trebuie să... drept. Nu vreau să fie nimica. Strâmb. Chiar deloc. Perfect, mi-a și săpat și acolo, n-am observat. Eu nu sunt de la care se apucă, fac așa chestii de astea, de exemplu, este la survea episodul 1, apoi începe alte serii, apoi după aia asta. Bă, inițial era că vreau să postez GTA, dar nu știu de ce. Videoclip salvat. V-a dat salvat? O surpriză care nimeni nu ar vrea să o aibă. Nu puteți reda acest videoclip. M-am enervat atât de tare. Păi, cum că tu nu să faci chestia asta? Nu știu de ce. Să-mi spuneți în comentarii care scârb. Măcar un program bun de filmat, fără conectare la PC, fără căcaturi de astea, fără rot. Așa, normal. Totuși, hai să le tăiem pe să le luăm pe astea de aici, că vin urât. Să punem numai pământ, totuși. Fac. Așa, sper că mai am unul. Fac. Dacă nu mai am. Ia să văd. Nu, o să iau lopată, care o am acum momentan și dormim. Așa. Și după cred că sunt
Ca să începem să facem o fermă de pui. Cum ar trebui. În fine, acum să mergem să adunăm niște lemn. Sau nu, mai bine facem la casă. Taci. Nu știu de ce am pus alea acolo. Da, în fine. Casa asta o să o facem șmecheră. Asta să ne facem ca prima din pământ. Dar e și bună, după părerea mea. Da, și nu că credeați voi că o să mă stabilesc în casa aia. În Minecraft, tendința e când începe o serie să... Tendința este să... Na, să faci... și alte căcaturi de astea. Să am nevoie... niște dirt. Oricum, o să vreau să îndrept puțin zona pe aici. Să terminăm. Hai să luăm toporul. Porcu. Sau am destul. Totuși. Deci nu facem. Uite mă, dar ce sunt voti. De multe ori m-am întrebat. Eu văd la pătrașuri de astea. Monștri. Mereu m-am întrebat chestia asta. Da, și cred că ceea ce spun este pur și simplu adevărat. Cred că mă înșel. Aș vrea să plec în căutare de pui. Adică nu, aș vrea să caut pui ca să iau pene de la ei. Știți cum e treaba. Chestii din astea. Avem și un copac, nisipul îl punem aici, și ăsta, și ăsta, și ăsta, și ăsta, și asta. Nu avem nevoie de ele momentan. De fapt, acum aș vrea să mai iau puțin dintre asta. Toporul ăsta e mai simplu chestia. Cum am zis pe urmă să mă întâmple ca într-un episod anterior, când din greșeală am ieșit afară. Nu știu de ce m-a dat asta. Nu merge să pun dirt, fii atent. Fuck you. What the fuck? O să pun dirt. Da, ceva e în regulă cu Minecraft-ul. Când au venit zombie aia, am reușit să intru la timp, uite că nici ușa nu vrea să se mai deschidă.
Dacă vreți să știți, ușa este cel mai important lucru de la o casă. Și dacă mă vedem să crafta niște scări. What? Sunt puțin dintre asta. Dintre asta. Poate craftăm ceva. Ce ne este de mai folos? Ăsta. Și o ușă. Și o sabie. Perfect. Luăm pe ăsta aici, momentan nu avem nevoie de el. Săbile, caturile astea nu avem nevoie de ele. Dirt. Nu știu de ce nu merge să Hopper. O zi că în 8 episoade am făcut ceva. Mă duc să iau eu niște torte să pun acolo. Acolo totuși găsesc ceva. Și dintre ăsta. Am puține torțe. Da. Știu de unde pot. Fac. De unde pot lua torțele. Uite, cred că cei care se uită la episode au văzut că am săpat acolo și am acoperit după dintr-o anumită cauză, că vreau ca mine să fie frumos. What the f? Nu mai am tot. Și aveam 6. Dar pare că trebuie să car. Acum trebuie să car o torță că după mine. Am pus eu parcă pe aici. Căcatul ăla. Ce era? Aici. De aia. Am zis eu chestia aia. Am și-au coborât și acolo. Eu zic că vine cu mai frumos și la mină. De culoare. Adică la mine culoare. Frumos. Dacă mâine cred că o să vină mai multe episoade. De-abia mi-am făcut timp să postez Minecraft-ul. Nu topor, mai trebuie stick. Torțe. Frântnarea. Am luat unul de ăsta. Să-l pun aici. Deocamdată. Frate, și ar trebui să mai fac încă de asta un cupăr. Că nici eu nu mai știu cum îi zice. Să mai pun că ăsta deja e plin. Oare să... Nu. Închei episodul ăsta aici. Deci eu sper că v-a plăcut, oameni, până acest episod. Am mai muncit la mine, chestii de astea. Deci eu sper că v-a plăcut și o să ne întâlnim în următorul episod, care va fi postat mâine, ora 9 și ceva. Pa!